Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o tigaie, în primul rând, o tigaie cu legume și cu piept așa de curcan și pe lângă fac o supă de roșii. Haideți să începem cu supa. Am tăiat o ceapă mică, am pus aici puțin ulei și foarte puțin unt. Le călim. Să se călească ceapa. Eu între timp pot să-mi tai fâșiile de piept de curcan. Astea le vom prăji. Facem o salată și asta este. Așa. Acum eu pun peste puțină boia. E o rețetă foarte simplă de supă. Și punem bulion. Nu pun mult, dar nici puțin. Și completăm cu apă. Nu vreau să o fac chiar așa concentrată. Pot să mai pun puțin. Deci cam 300 de ml de apă. O să pun și un cup de legume. Și o lăsăm la fiert. Deci cu asta am terminat. Vreau să o mut pe partea cealaltă, ca să am aici front de lucru. Am pus unt și acum o să punem bucățile de curcan înăuntru, ca să le prăjim puțin. Așa. Și le lăsăm să se prăjească. Noi între timp ne tăiem ceapa morcovii, începem și tăiem legumele care credeți că vi se fac mai greu. Le lăsăm așa mai mare, cum așa mi-e place. De fapt, tigaie din asta așa mi-e place. Am avut o ceapă mare. Deci m-am luptat, știu să-mi iau la un de lemn, dar nu contează. Așa. Hai să pun aici. Ca să până se face, să poți să tai morcovii. Deci toate le tăiem așa pe lung. Acum dacă aveți mașină de tăiat, e mai bun.
De mult tot am vrut să fac din asta. Mie așa mi-e place. E mai bine de tăi în mână. Să știți. Asta nu se poate să mă nu l-am condimentat cu nimica. Așa pot să mă și tai. Deci multă ceapă îi punem crimii și după aia punem restul. Ok. Le-am făcut și pe astea. Acum începem la ardei. După aceea tăiem din până sunt la fiert. Puțin ulei ăsta din ăsta de soia. Schimbă la culoare automat, dar nu contează. Am puțină vegeta ca să primească gust. O să pun la urmă. Nu vreau să duc până. Le lăsăm foarte puțin și îl luăm și o să distuim ceapa cu morcovul. Toate culorile de ardei am. Pieptul nostru gata. Acum îl scoatem pe farfurie. Nu mai lăsăm că atunci se uscă. Și punem morcovul și ceapa.
înghețarea. Puțină sare să ne scoată apa din ele. Să mai punem și puțin unt. Greu! Moale. Așa ca mălângă. Să aibă unde să se dinste. Și ne ocupăm în continuare de asta. Începe și supa noastră să fiarbă. Să încercați rețeta că-i foarte faină. Acum îi tai și dovlecelul. Dar tot așa ușit. Acum el se moaie. Acum puneți legume ce doriți. Puteți să puneți și țelină și praz și eu am pus ce am avut. Haideți că vin striciata și vă arăt după aia. Haideți să gustați supa, dacă e destul de sărată. Mai un pic de vegeta. Așa. Și pun un buc de cam atât zahăr pentru aciditate. Așa. Și acum am peței din astea flechițe de la mine. Și sunt suficiente, că la una nu-i place gros. Așa. Acum, ca să caramelizeze bine, punem puțin zahăr. Cam așa. Ca să caramelizăm bine. Haideți să gustăm un morcov. Dacă vedem că bun, începem să punem ardeii. Îi strâng și pe ei puțin, să după aia punem dovlecelul, că el se prea flecește. Bun. A rămas una dovlecel.
Nu știu dacă ați mâncat așa ceva, dar e foarte bun. Mai pun puțin unt. Deci apa cu morcul va absorbi tot. Dacă nu aveți unt, puneți ulei și așa se poate. Și puțină pastă de roșie. Cam o lingură. Vedeți că imediat încep să își dea drumul. Punem și dovlecelul acum. Și avem o tigaie foarte faină. A rămas netăiat? A, nu, nedesfăcut. Și la astea puteți ori paste din alea chinezești ca spaghetele, ori spaghete, ori orez. Deci merg combinații. De ce faină culoare toate. Acum până începe dovlecelul să-și lase apa. Punem puțină bugetă. Și la final punem puiul și mai lăsăm un pic. Puteți să puneți smântână de gătit, dacă doriți, bulion, ce doriți. Eu pun puțină apă. Foarte puțină apă. Atunci ele să moaie mai repede. Așa. Deci am puș-puș. O să mut eu tigaia fantomă de aici, să vă arăt cum fac eu cu puș-pușul. Fac foarte puțin lângă. Așa. Trebuie să ne uităm și la supă. În bunătate. Supa imediat e gata. Acum să fiarbă cășcuțele și
Imediat e gata. Bun, asta le băgăm acolo. O să înceapă și acolo. Dar nu acoperiți tigaia ca să se evapore. Haideți să vă arăt ce fac aici. Pun puțin un din ăsta de gătit. Așa. O să pun și puțin ulei, că altfel îmi arde untul. Uitați că n-am șervețel. Nu pun ceapă, nu pun nimica. O să pun numai vegeta și atât. Și punem cușcuș. O jumătate de cană sau depinde cât vreți să faceți. Asta e din ăla folclor, îi spune din cereale. Îl prăjim cu puțină sare. Îl lăsăm să prăjească. Supa mea e gata. Am să pun puțină verdeață. Și mai multă, că nu ne place. Vedeți cum am tăițele este. E gata. O să opresc. Ea mai fierbe. Pun puțină apă peste supă. Atât. Capacul și gata. Îl prăjim ăsta bine, bine. Dacă ați făcut cuș-cuș, acum știți. Pun puțină boia. Așa mie îmi place mai colorat. Vegeta. Asta punem după gust. Acum punem apă. Așa se treacă peste el. Și dacă mai trebuie să mai completăm. Aici o să punem și puțin bulion. Așa. Să-l facem așa ca lumea. Sos. Na, să zic că am avut 100 de ml de bulion aici. Și acum putem să băgăm carnea. Și mai lăsăm vreo 10 minute și gata. O să vă arăt când e gata.
Fetelor, tuștitul nostru, i-am oprit ochiul, e gata, punem capacul și așa îl lăsăm. Acum vedem aici la și asta e gata. Acum dacă doriți puteți să puneți smântână lichidă, dar eu nu vreau. Sare nu mai trebuie, puțin piper, puțin praf de usturoi și gata. Are un gust extraordinar de bun. Oricum și aragazul meu, cuptorul meu e varză. M-a stropit-o, dar nu contează. Acum mai pun verdeață, închid ochiul și gata. O să revin cu farfuria să vă arăt. Acum punem capacul. Și o să revin cu farfuria. Și uitați, dragile noastre, așa arată supa noastră de bulion. Nu pot să spun că de roșii, că e de bulion. Așa, cu tășcuțe. Și o să revin să vă arăt și felul 2. Asta așa arată și felul 2. Deci tigaia noastră cu legume și cu piept de curcan. Și cu ușcușul. Și bineînțeles nelipțita salată verde. Deci a ieșit o bunătate. Sper să încercați rețeta. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!